Înainte să încep acest video, vreau să vă spun că de 3 ani, de când am mașina, eu nu am reușit să îmi dau seama cum funcționează poziția, funcția de memorare a poziției scaunelor. Pentru că da, poți să memorezi poziția 1 pe cheia ta, poziția 2 pe cheia soției și în funcție de cine conduce mașina, apeși pe 1 sau pe 2 și scaunul se așează după cum vrei tu. Așa că dacă e cineva care știe, vă rog frumos, lăsați-mi și mie în comentarii să aflu și eu. Salut! În videoul de astăzi vreau să vorbesc despre Volvo XC90, de ce l-am cumpărat, ce nu-mi place la el, ce îmi place la el și să vorbim un pic mai mult despre mașină. Dar mai întâi vreau să vă arăt ceva interesant la mașină și haideți să mergem! Ei, ce vreau eu să vă arăt la mașină? Oricât de mare ar fi portbagajul, nu contează, îl umpli. Și bineînțeles, ca tot omul gospodar, am un set de chei și de truse și de scule și de cabluri. A, uite, am cabluri de pornire. Uite, cabluri de pornire, chiar dacă n-am nevoie, chiar dacă asigurarea mă acoperă pentru tot ce înseamnă lucrurile acestea. Dacă fac pană, sun la asigurare și trimite mașina, îmi repară cauciucul pe drum. Dacă rămân fără curent în baterie, chem asigurarea, sun la asigurare și îmi vine și îmi pornește mașina. Nu înțeleg de ce am toate alea, de fiu eu liniștit. Dar ce mai contează? E un portbagaj mare care îmi permite să am foarte multe lucruri în el și mai rămâne și spațiu pe lângă. Și pentru că vreau să vă spun cât mai multe despre mașină și să vă și arăt, să vă și prezint într-un cadru potrivit, vreau să vă iau la o mică plimbare. Așa că haideți la drum, dar înainte de toate nu uitați să apăsați butonul de subscribe, abonează-te canalului, pentru că vor veni mai multe videouri și mai multe aventuri pe acest canal. În afară de confort, eu am căutat o mașină cu care să pot circula pe toate drumurile, tot felul de drumuri. Adică să pot merge și pe drumuri neasfaltate, la munte, să pot merge și în oraș, să pot merge și să pot face și naveta. Vreau să spun că se descurcă foarte bine în toate cele trei situații. Dar cel mai bine se simte pe distanțe lungi, pe autostrăzi, la un mers constant. Dar vreau să vă spun că face față cu brio și unui drum de off-road, unui drum la munte sau unui drum de țară, pentru că are o gardă înaltă, are niște roți mari. Și în același timp este o mașină ușor de condus în oraș. Chiar dacă este o mașină mare, este foarte manevrabilă. Și din cauza că ești mult mai, ai o poziție de condus mult mai înaltă față de celelalte mașini, îți este ușor să te descurci în traficul aglomerat, având niște oglinzi laterale mari, având geamurile mari, având o vizibilitate foarte bună. Ca și consum de motorină, acesta variază în funcție de drumurile pe care conduci. Variază undeva de la 7,5-8% până la 10% am avut maxim consum. Lucru care nu mi se pare exagerat, ținând cont că vorbim de o mașină care este all-wheel drive, care este grea, are 2,5 tone. Deci nu este un, nu mi se pare un consum exagerat. Și
E, și acum vreau să vă arăt primul lucru care nu îmi place la mașină. Întotdeauna când intri în parcări, trebuie să fii foarte atent la înălțimea parcărilor. Avem noroc astăzi, pentru că este duminică, nu trebuie să plătim parcarea. Da, deci cum spuneam, întotdeauna trebuie să fii foarte atent când și să-ți alegi cu grijă locul de parcare. Pentru că este o mașină înaltă care în parcările acestea supraetajate riști să rămâi fără acoperiș la mașină dacă nu ești atent. Deci, primul lucru care nu-mi place la mașină, foarte înaltă, chiar dacă este un lucru bun că este o mașină mare, dar este foarte mare câteodată. Ideea este că întotdeauna trebuie să caut colțul cel mai îndepărtat și cel mai liber al unei parcări, din cauza dimensiunilor, pentru că întotdeauna va exista cineva care o să parcheze lângă mine și bineînțeles că nu avem loc unul lângă altul. Am venit special în parcare ca să vă arăt care este problema de înălțime a mașinii. Mai ales dacă ai un portbagaj deasupra, într-adevăr, să intri într-o astfel de parcare este o problemă. Acum că am ajuns, haideți să vă spun ce nu-mi place la el, concret. Să ridicăm un pic capota. Ce nu-mi place la mașină este faptul că are acel sistem de clapete pentru accesul aerului în galerie. Care acele clapete sunt comandate de un swivel flaps, care este aici, vedeți clapeta de acționare, și intră pe fiecare cilindru în parte, este o bară metalică cu niște clapete care închid și deschid în funcție de cât aer are nevoie mașina. E, aceea este o parte care se strică destul de des la aceste mașini și din cauza ei motorul nu mai funcționează cum trebuie. Sincer, nu știu dacă era într-adevăr nevoie. Cred că din câte am auzit de la unul, de la altul, de la mecanici, puteau fi astupate acele locașuri, acele găuri de intrare a aerului. Nu era chiar neapărat nevoie de ele, dar este o chestie care nu-mi place și din cauza lor trebuie să umbli destul de des la motor, să schimbi swivel flaps-ul. Motorul este destul de accesibil, este foarte ușor de reparat, ai loc să schimbi totul. Ca să scoți farul de aici, tragi doar aceste două clapete în sus și ai eliberat farul, îl scoți și schimbi fiecare bec. Încă un lucru care nu-mi place și nu m-am obișnuit eu cu el. Să nu pot spune că este un defect al mașinii, este frâna de mână, care este de fapt la picior, vedeți acolo a treia pedală, și de aici se eliberează. Lucru care de multe ori uiți să îl faci și pleci cu frâna de mână trasă. O altă chestie deranjantă este poziția mânerului, poziția deschiderii la portbagaj, care este fiind aici, din cauza aerodinamicii mașinii, toată mizeria și tot nisipul se adună acolo și câteodată se blochează și trebuie dat înapoi acest mâner, uite cum s-a întâmplat acum, trebuie împins înapoi ca să poată fi închis. Și v-am adus pe acest deal ca să vă dați seama în ce zonă circul eu cu mașina. Este o zonă preponderent cu dealuri, păduri, văi, Volvo XC90 se descurcă foarte bine în această zonă. Se simte ca la el acasă, se simte în largul lui. Nu e
este o mașină care poate fi comparată cu o mașină break sau cu o mașină normală. Este un SUV și de aici vin și costurile ridicate ale mașinii. Încă o chestie care nu-mi place, faptul că este foarte mare și eu nu am loc să bag niciodată mașina în curte. Pot să o bag decât foarte greu cu spatele ca să văd la milimetru în oglinzi când intru. Și trebuie din cauza asta să o parchez mereu pe trotuar, lucru care nu-mi place la ea, e foarte mare. În concluzie, și ca să încheiem acest video, dacă îți place un model de mașină, dacă îți place Volvo XC90 și vrei să-l cumperi, cumpără-l! Fiecare mașină are și lucruri bune și lucruri rele, la fiecare mașină se va strica ceva și nicio mașină nu este nouă. Sunt mașini second hand care, dacă îți plac cum arată și dacă întrunesc toate cerințele tale legate de confort, de viteză, de motorizare, de bani și întreținere, nu văd de ce nu ai cumpăra-o. Așa că până data viitoare, la revedere, pa, pa!